Tuturor, bine v-am regăsit la un episod de pe acest canal. Astăzi vom face ferme de găini și de oi pe Minecraft. Hai să începem. Hai să spargem aici lemn. Să ne facem unelte. Uitați deja oi. Și nu uitați, marți este ziua mea, dacă vreți să mă ajutați și pe mine să fac 10 like-uri. Stați că am spart copacul. Așa, să prelucrăm lemnul. Așa. Așa. Hai să facem un pickaxe și un topor. O să omorâm câteva oițe ca să avem mâncare. Și să ne facem și un pat. Pentru că o să mai găsim noi. Am mărit 3 oițe ca să ne facem un pătuț. Și nu știu de ce am spart crafting-ul. Dar cred că acestea au pus toate oițele. Așa. Uitați, hai să facem fermă și de văcuțe. Să luăm mai mult lemn. O să revin eu cu mai mult lemn. Am transformat și logurile în lemne și am ajuns cu 4 stecuri și 13. Și am blocat și o văcuță aici. Uitați, un porc. Hai să încercăm să blocăm și porcul. Porcul cu vaca. Dar să ne mai obosim. Așa, a venit și seara și m-am culcat. Uitați, încă o văcuță. Hai să transformăm logurile în garduri. Trebuie să facem și stick-uri mai întâi. Să facem stick-uri. Tot așa. Și stați așa să mai punem acolo. Și ne-au făcut un gard. Acum hai să ne le luăm înapoi. Și hai să le facem. Hai, 33, bine. Hai să mai facem. Încă 30. Hai, poate facem un stack. Aproape. Dar ne vor mai trebui chestii din acestea. Am uitat cu eu cum se numesc. 5 cred că ne ajung. Da, ne ajung. Hai să punem acest porc undeva ca să-l putem închide. Și pe episodul următor o să facem altă fermă. Pe episodul următor poate o să facem o fermă cu... Stați, că l-am pus de alea. Pe episodul următor poate vom face o fermă cu villageri. Sau o fermă de iron. Nu știu. Stați, că nu pot sparge chestia asta. Fence-ul. Așa. Uitați-vă, sunt la 0. Sunt la 0 cu 67 cu minus 30. Nu, să spuneți dacă ați fost la coordonata asta. Niciodată n-am fost. Hai, văcuța. Zombiu. Îl aud, dar nu-l văd. O să lăsăm. Hai să vedem dacă putem închide văcuța după pat. Repede. Să închidem văcuța după pat. Hai, să nu scape. Am greșit eu acolo. Am pus aiurea. Hai, să nu scape văcuța. Peste pat. Nu, a scăpat.
Prea târziu. Am uitat să-mi fac și un topor. Așa, să ne facem foarte repede un topor, să spargem fensurile. Deci voi, fiți atenți. LOL. Cum? Deci eu am vrut să închid văcuța, nu am putut. Dar acum a venit văcuța la mine și a plecat. Zombie. O să dăm și noi un TSD imediat. Au! Mamă! E full armură! Și nu ia foc! Eu am vrut să dau TSD. Repede să-l bătem! Poate ne duprește armura. Repede să ne omoare. Nu, m-a blocat! L-am bătut! Ne-a drupat armura. Bine! Ne-a mai drupat ceva? Wow! Suntem aproape full! Bine! Hai să ne și culcăm. Nu mai dăm TSD. Că da prea. Așa. Hai să omorâm porcul. Da, mai bine. Lăsăm porcul în pace. Și după aia să răzbună porcul pe noi. Dacă mă întrebați de ce chestia asta așa am dat eu din greșeală cu toporul și mi s-a făcut un bug. Ok, nu știu de ce spart cu toporul dortul. Dar hai să ne facem și un fără să prăjim mâncarea. Dacă avem mâncare, bineînțeles. Așa. Așa, hai să ne întoarcem, nu văd nimica, e ok treaba. Așa, numai 6, mai trebuie 2 bucăți. Mă enervează sunetul la vacă. Așa, mai luăm încă 3 bucăți ca să ne facem și un pickaxe. Nu știu câte luat pentru că eu nu văd nimic. E ok, cred. Eu cred că e ok. E ok. Să-ți vacă cum stă lângă pat. Dacă mă întrebați de ce am mai luat cobble, am luat ca să fac și un pickaxe de cobble. Așa. Stați așa. Pun așa. Invers, am greșit eu. Așa. Plătim să facem mâncarea. Hai că o să revenim când o să găsim un sat cu grâu. Am revenit și cu 10 grâu. Dacă vedeți voi puțin de ajuns să vede, a fost un sat cu deșert în sat. Sat în deșert și am luat 10 grâu de acolo. Hai să ducem făcuța asta la cealaltă ca să le înmulțim. What? Unde este cealaltă? M-am pierdut de tot. Stați așa, m-am pierdut de tot. Nu știu unde e. Deci, eu țin minte că pe aici. Așa, țin eu. Da, uitați aici. Gata. Că a nebunit și văcuța la când m-am plimbat. Pe aici și de-abia am găsit-o. Așa. Și hai să facem un trapdoor.
Uitați, hai să luăm și oița aceasta. Așa, bine, oița. Vino pe aici. Așa. Și la oiță îi facem un loc. Oița. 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 Stai așa să facem un loc. Loc, uite așa. Așa. Hai, intră. Intră aici. Hai, intră. Nu, trebuie mai lung țarcul. Îl lungim, nu-i bași. Deja să sparg eu, uite. Hai să spargem și aici jos. Ca nimeni, niciodată nu știu cum poate să iese. Nu am uitat să pun aici unul. Ce caută chestia asta aici? Nu știu dacă m-ați văzut când am pus-o, o să ziceați în comentariu, nu m-am văzut. Așa, hai să spargem și blocul acesta să punem. Da, uite. Pentru că m-am speriat, am zis, unde a plecat oița? Aici. Nu știu, pe episodul anterior vrei să facem o căsuță? Era să-mi iese. Așa, în timp mi s-a prăjit și mâncarea. Am colectat eu și un măr. Așa, fac să mâncăm. Nu știu de ce mănânc carne prăjită când m-am doar cu până. Dar mi-a venit o idee. Hai să luăm floarea aia roșie ca să ne facem patul roșu. Nu știu, mi-a place culoarea roșie. Dar să spuneți în comentarii ce culoare vă place vouă. Așa. O floricică ne trebuie ca să facem 4. Nu, m-am blocat în frunză. Pare să treacă, că putem să o fac și în inventar, cred. Da, dar nu ne da 4, ne dă 2. Eu până acum am făcut și mi-a dat 4. 4 roșu l-am. Am ieșit din inventar, ok? Scuzați-mă. Și dacă tot l-am făcut, așa ne le punem, uite aici. Uitați aici. Așa. Să punem spawn point-ul. Spawn point-ul. Așa. Și nu știu de ce, dar bug-ul acela tot nu mi s-a dus. Așa. Hai să strângem niște semințe ca să facem și fermă de găinușe. Uitați, 2. Și nu știu, pe episodul anterior putem să facem și fermă cu căței. Uitați, seeds. Așa. Nu știu, dar eu aici am stat pentru că am văzut că am noroc. Da, se pare că 3 seeds-uri ne ajung. Am crezut că oaia asta, când am văzut, eu am crezut că e un urs polar. Un overworld. Așa. De mai multe ori spawn-ul. Aici nu ne interesează. Dar am uitat să ne facem pickaxe-ul de stone. Așa, pickaxe-ul repede. Așa, mi-a venit o idee. Deci, hai să facem un trapdoor. Că am zis eu că fac de mult trapdoor, dar am uitat. Așa, 2 trapdoor-uri, că le face automat 2. De unde s-a dat acel zombie?
De aici. Cupru. Uite și un spider, n-am nevoie, gata. Nu pot să mă culp pentru că i-a pusul, dar ghicește. Odată este de-ai. Time set day. Day. Doar așa că n-a mers. Să mai dăm o dată. Time day. Nu știu, nu merge, gata, a mers. Acum trebuie să căutăm găinuși. Oh, uite-o lamă. Un trader. O să omorâm la ca să dea piele. Nu, mi s-a spart și acum m-a scuipat lama. Nu m-a scuipat. M-a scuipat lama. Nu mă scuipa, am glumit. Pe mine nu mă poate scuipa lama, sunt indestructibil. Ce trăduri ai? Te rog. Please. N-ai trăduri bune. Dă-te naibii. O, stați, la omul acesta nu vin pillagerii. LOL. Eu am zis la omul acesta nu vin villagerii. Și el a zis, ha? Cea mai amuzantă chestie. Aha. Se aude. Cam atât a fost cu acest episod. Nu am putut, din păcate, să fac ferma cu găini, dar am făcut o fermă cu vaci. Ok, am prins două și am prins o oiță. Nu știu, pentru mine a fost cât de cât greu. Vom face pe episodul anterior mai multe chestii. Pa, pa!